ziua, sunt Alexandru Rareș și astăzi vreau să vă prezint stopul pe piept sau pe picior la învață mișcări de fotbal sau de freestyle. Primul mod de a stopa mingea este pe picior. Poate fi folosit în clinciuri sau când primești o pasă de la un coechipier. Poate fi făcut astfel, într-un clinch, și când primești o pasă de la coechipier, astfel. Sau așa. Al doilea mod de a stopa mingea este pe piept. Poți să o stopezi atunci când ești într-un clinch sau când primești mingea de la un adversar. Într-un clinch este astfel, iar când primești mingea de la un coechipier este astfel. Dacă vrei să-ți prelungești mingea, trebuie să ai răbdare până mingea este în apropierea brațului, la o întindere de braț. Sper că v-a plăcut. Acesta este clipul de astăzi la Învață Fotbal sau Freestyle. Eu sunt Alexandru Rareș.